În mijlocul unei crize, serviciile secrete militare ale Statelor Unite descoperă prin satelit un fapt alarmant. Rusia plănuiește mai multe focoase nucleare? Confruntându-se cu posibilitatea unei distrugeri și mai mari, urgența de a reacționa este extremă. SUA nu poate acționa unilateral. Pentru a reacționa eficient, au nevoie de consensul omologilor lor militari din cadrul Organizației Tratatului Atlanticului de Nord, NATO. Liderii NATO se grăbesc să se întâlnească și să rezolve problema. Miza este mare. În timp ce lumea se confruntă cu spectrul unui conflict nuclear devastator, tensiunea crește pe măsură ce națiunile se luptă să evite inimaginabilul. În timp ce Statele Unite și NATO lucrează la o strategie coerentă, lumea urmărește cu atenție capacitatea și viteza cu care aceste națiuni acționează la unison determină puterea lor. Lumea așteaptă cu nerăbdare triumful diplomației și al cooperării asupra puterii distructive a armelor nucleare, viitorul păcii și al stabilității mondiale și viețile a milioane de oameni depind de evenimentele actuale. Alegerea Statelor Unite și a NATO va defini viitorul, în timp ce lumea tremură în pragul dezastrului. Vrei să vezi mai multe? Bucurați-vă de toate episoadele serialului nostru online. Explorați astăzi potențialul următorului război mondial. În plină criză globală, o tehnologie de inteligență artificială a Armatei Statelor Unite face o descoperire surprinzătoare. Ea detectează o transmisie misterioasă înregistrată în documente militare și prezidențiale oficiale. Transmisia este o amenințare legată de conflictul dintre Rusia și Statele Unite. Dezvăluirea NATO șochează comunitatea serviciilor de informații și ridică întrebări cu privire la intențiile și capacitățile Rusiei. Descoperirea acestei transmisii enigmatice generează o urgență în rândul oficialilor Statelor Unite și ai NATO, care încearcă să îi descifreze semnificația și să evalueze posibilele efecte asupra conflictului. Deși surprinzătoare, starea de transmitere nu are legătură cu conflictul dintre Rusia și Alianța NATO a Statelor Unite. Transmiterea rămâne o amenințare majoră în Mexic, creând incertitudine cu privire la alte riscuri necunoscute. În fața amenințării rusești, Statele Unite și NATO se confruntă cu mai multe provocări. Existența acestei transmisii misterioase ne reamintește că lumea este un loc complex și periculos, cu amenințări care provin din surse neașteptate. Misterul acestei transmisii periculoase pune sub semnul întrebării natura războiului de astăzi și impactul tehnologiei avansate asupra conflictelor viitoare. Forțele Statelor Unite și ale NATO luptă împotriva amenințărilor imediate din partea Rusiei și sunt atente la noile pericole care apar în peisajul global în continuă evoluție. Provocările pentru Statele Unite și NATO sunt mai mari ca niciodată. În fața incertitudinii și a imprevizibilității, comunitatea internațională trebuie să fie unită pentru a proteja pacea și securitatea. Într-o întorsătură fără precedent și îngrozitoare, Rusia lansează o rachetă cu încărcătură nucleară spre Londra, capitala Regatului Unit. Acest act de agresiune nerușinată trimite unde de șoc în întreaga lume și marchează o escaladare terifiantă a conflictului. În fața atacului atroce și sub privirile îngrozite ale lumii, Statele Unite și NATO s-au întâlnit pentru a stabili un răspuns adecvat. Conștienți de gravitatea situației, aceștia sunt de acord că singura opțiune viabilă este un răspuns adversar față de Moscova, Rusia. Liderii SUA și NATO condamnă atacul rusesc și se angajează să își apere aliații într-un discurs sumbru adresat lumii. Menținerea păcii și a stabilității globale. În timp ce Statele Unite și NATO se pregătesc să riposteze, strategii lor militari
pun în balanță necesitatea unui răspuns puternic și posibilitatea unui război nuclear total. Statele Unite și NATO atacă instalațiile militare rusești de la Moscova pentru a-i paraliza capacitățile nucleare și a descuraja noi agresiuni. În timp ce rachetele sunt lansate, lumea așteaptă cu nerăbdare, rugându-se ca acest răspuns prudent să oprească alunecarea spre un conflict nuclear major. În urma acestor atacuri devastatoare, ambele părți ale conflictului trebuie să facă un bilanț al distrugerilor imense și al pierderilor de vieți omenești. Răscolitoarea pierdere a vieților nevinovate este plânsă de întreaga lume, iar consecințele potențiale ale acestui conflict, foarte intens, încep să devină evidente. Pe măsură ce se așterne praful, liderii lumii se confruntă cu posibilitatea că au adus omenirea în pragul unui conflict catastrofal. Diplomația și negocierea sunt acum esențiale, deoarece viitorul global este foarte delicat. Statele Unite, NATO și Rusia se confruntă cu realitatea crudă a acțiunilor lor. Întrebarea rămâne: se pot întoarce din pragul anihilării nucleare și pot lucra împreună pentru a construi un viitor pașnic și stabil pentru toți? Abonează-te și activează notificările pentru a fi la curent cu cele mai recente episoade din World War III. Vă mulțumim că ne-ați primit! Urmăriți-ne pe rețelele noastre sociale pentru a fi la curent cu noile noastre lansări. Vorbim despre Instagram, Facebook, Twitter, despre orice. Suntem acolo. Vă mulțumim că ne urmăriți canalul. Sunt mult mai multe de unde a venit asta. Interesați să urmăresc toate episoadele astăzi. Consultați colecția noastră online la linkul din descriere. Știți despre cel de-al doilea război mondial? De ce a fost capturarea japonezilor din Rangoon atât de amară pentru aliați? Scrie răspunsul tău în comentariile de pe YouTube. Fiți atenți la răspunsul corect. Fiind un port maritim cheie, era un punct de aprovizionare important pentru alianța militară. În timp ce lumea se luptă cu recentele atacuri nucleare asupra Londrei și Moscovei, mass media relatează escaladarea rapidă a evenimentelor la nivel mondial și posibilitatea foarte reală a unei crize nucleare globale. Jurnaliști din întreaga lume relatează despre distrugerile, pierderile de vieți omenești și tensiunile internaționale în creștere. Rețelele de socializare sunt pline de povești personale, fotografii și videoclipuri care arată consecințele teribile ale atacurilor. Experții militari, politicienii și oamenii de știință sunt invitați să își împărtășească opiniile cu privire la situația actuală. Acestea evaluează escaladarea și subliniază importanța intervenției diplomatice pentru a preveni o catastrofă nucleară globală. În mijlocul fluxului neîncetat de informații, încep să apară diverse teorii ale conspirației. Unii speculează cu privire la motivele reale ale atacurilor și la posibila implicare a unor forțe oculte. În fața crizei actuale, mass media se confruntă cu provocarea de a relata cu acuratețe și responsabilitate pentru a evita panica în rândul populației lumii. Rămâneți calmi și plini de speranță în timp ce căutați informațiile necesare. În ciuda tristei realități, există momente de unitate și rezistență, oamenii din întreaga lume reunindu-se pentru a-i sprijini pe cei afectați de atacurile nucleare. Adversitatea scoate la iveală tot ce e mai bun din oameni prin intermediul acțiunilor de veghe, strângere de fonduri și ajutor. Mass media subliniază necesitatea unui dialog între Statele Unite, NATO și Rusia.
Pentru a evita alte distrugeri și pierderi de vieți omenești, este necesar ca părțile implicate să lucreze pentru o soluție pașnică. În contextul în care lumea este în așteptare, știrile și mass media sunt esențiale pentru a menține populația lumii informată, implicată și pregătită pentru ceea ce ne rezervă viitorul. Având în vedere actuala situație de criză și riscul iminent al unui eventual război nuclear global, Statele Unite și NATO depun eforturi pentru a-și mobiliza resursele militare în zona în cauză. Cu atât de multe în joc, forțele SUA și NATO se pregătesc pentru un conflict global major. Bazele militare din Europa și America de Nord sunt foarte active în mobilizarea trupelor, pregătirea echipamentelor și elaborarea planurilor strategice. În urma recentelor atacuri nucleare, Statele Unite și NATO au desfășurat sisteme de apărare antirachetă, adăugarea sistemelor de apărare Aegis și la mare altitudine pentru zonele terminale la locații cheie. Partenerii colaborează, schimbă informații și își coordonează eforturile pentru un răspuns unitar. Exerciții militare comune pentru pregătirea trupelor și pentru a transmite adversarilor un mesaj de unitate și determinare. În pofida pregătirilor pentru conflict, diplomația continuă să fie pe plan secundar în căutarea unei soluții pașnice la această criză. ONU și alte entități globale sunt esențiale în gestionarea discuțiilor și în medierea între părțile interesate. Mobilizarea mijloacelor militare de către Statele Unite și NATO demonstrează puterea acestora și reamintește că forța este o opțiune în cazul în care diplomația eșuează în vremurile actuale. Tensiunile în conflictul rusesc sunt din ce în ce mai mari, iar tehnologia clasificată de inteligență artificială din Statele Unite complică și mai mult situația. AI confirmă faptul că recordul anterior etichetat ca fiind o amenințare ridicată este legat de China. În condițiile în care amenințarea este încă neclară, Statele Unite și NATO se confruntă cu o decizie dificilă. Mijloacele lor militare centrate pe Rusia îi fac vulnerabili la amenințările din alte regiuni. Statele Unite și NATO trebuie nu numai să abordeze conflictul rusesc, ci și să se pregătească pentru o altă situație de mare risc cu China. În acest moment precar, lumea privește cu îngrijorare. Căutăm o soluție pașnică la criza actuală și un răspuns rapid la amenințarea emergentă. Vrei să vezi mai multe? Bucurați-vă de fiecare episod al serialului nostru pe site-ul nostru. Explorați acum potențialul următorului război mondial. Utilizați inteligența artificială avansată pentru a crea videoclipuri, generați copii de înaltă calitate și obțineți opțiuni de găzduire de primă clasă cu protecție maximă a confidențialității online. Nu ratați reducerile și promoțiile exclusive. Înscrieți-vă astăzi făcând click pe link-urile din descriere. Începeți acum să creați conținut atractiv.